L-am găsit pe pedofil! L-am găsit pe pedofil! Pedofilul! Uitați, pedofilul vrea să crească cu minore de 15 ani! Opriți-l! Opriți pedofilul! Opriți pedofilul! Pipestil acuzat de pedofilie și hărțuire verbală. Justițiarul de Berceni vrea să-i facă o vizită în Iași. Justițiarul de Berceni este tânărul din București cu spirit civic ce vânează bărbații care îi râvnesc la minore sau hărțuiesc femei pe stradă. Mumtaz Camatli, cunoscut ca Pipestil în mediul online, este un tiktoker din Iași care a devenit viral cu dansul făcut după o coreografie proprie. Acesta însă este acuzat de pedofilie și hărțuire verbală. Acesta ar fi trimis mesaje mai multor minore în care le-ar fi vorbit urât, poze nud cu el și le-ar fi invitat pe copile să întrețină relații sexuale. Justițiarul de Berceni este cunoscut ca fiind un luptător împotriva acestor cazuri și, drept urmare, vrea să vină la Iași pentru a-i da o lecție lui Pipestil. În urma atenției negative și a mesajului primit de la justițiarul de Berceni, se pare că Pipestil a ales să dispară pentru o lună din lumea media. Acesta s-ar fi speriat că justițiarul ar veni să-l bată sau chiar să-l omoare. Înainte de a dispărea, acesta a lansat o teorie, cum că el ar fi inventat acest nou scandal pentru a face oamenii să nu mai discute despre incidentul în care a umblat gol pușcă pe Bulevardul Independenței. Justițiarul din Berceni a declarat pentru reporterii BZI că, într-adevăr, va face o vizită la Iași pentru a discuta cu Pipestil. Justițiarul consideră că este important ca societatea să înțeleagă că acesta ar putea avea nevoie de ajutor specializat și că e posibil să aibă anumite afecțiuni psihice care să-l facă să acționeze în acest mod. Mulțumesc pentru vizionare! Vă rog dați like și subscribe. Pe data viitoare!